Toți vor să ajungă sus, dar puțin rezistă până la capăt. Au râs când eram jos, acum mă întreabă cum am reușit. Viața te învață cine e frate și cine e doar interes. Dar ascultă bine, povestea abia începe. Am plecat de jos cu vise mari în buzunar, fără pile, fără bani, doar foame și habar. Mulți vorbeau pe lângă mine, se credeau șmecheri tare, dar când a venit furtuna n-am văzut pe nimeni în picioare. Am tras din greu zi de zi fără oprire, am schimbat transpirația, motivație și ambiție. Ei voiau succes peste noapte, fără muncă și răbdare. Eu am ales drumul lung chiar dacă doare. Vorbe multe, fapte puține, toți sunt frați când îți merge bine, dar când cazi și nu mai e nimic, dispar rapid, nici nu mai zic. Eu merg înainte, nu mă opresc, pentru tot ce vreau eu muncesc. Și când ajung sus să știi prea bine, n-am uitat cine a fost lângă mine. Știi ceva? La final nu contează câți bani ai făcut, nu contează nici câți te-au aplaudat. Contează cine a rămas lângă tine când n-aveai nimic. Am văzut oameni schimbându-se pentru bani și oameni pierzând, tot pentru orgoliu. Dar eu am învățat o singură lecție: respectul se câștigă, loialitatea nu se cumpără, iar timpul nu-l mai dă nimeni înapoi. Așa că trăiește, muncește și nu uita niciodată de unde ai plecat. Ne vedem în vârf. Ne vedem în vârf. Ne vedem în vârf.